Da, eu am semnat contract pe 1 an și jumătate cu Poli Timișoara, în speranța că ne vom îndeplini obiectivul, și anume scăparea de retrogradare. Și de la vară încolo un proiect de performanță, altfel nu aș fi venit. Nici nu iau în calcul varianta B, pentru că ar fi o tragedie. Ar fi, după retrogradare din Liga 1, încă o retrogradare, dar am spus, nu iau în calcul varianta B, pentru că noi suntem focusați doar pe varianta A. Și acum am discutat în decembrie și am semnat contractul în ianuarie, în funcția de manager general, că sunt un adept al fotbalului englez, cu managerul general care să decidă tot din punct de vedere sportiv la club și să-și asume obiectivele pe care le are de îndeplinit. Eu cred că am demonstrat până acum, făcând cele 2 proiecte la Ploiești de la zero, plus proiectul de la Snagov, proiecte viabile, cu o consecință sportivă, toate 3 spre performanță, cele 2 de la Ploiești cu promovări, cel de la Snagov, caz că își dă roadele acum, echipa este pe primul loc, și îmi doresc și la Timișoara, unde infrastructura din punct de vedere sportiv este la nivel foarte bun, să facem performanță. Vom vedea dacă vom avea lângă noi oameni cu putere financiară care să ne susțină în ceea ce ne dorim din punct de vedere sportiv. Da, am discutat acest aspect, îmi doresc o echipă secundă, îmi doresc un centru de copii și juniori performant, îmi doresc o academie, sunt multe lucruri pe care le vreau, dar toate aceste lucruri se pot face de la vară. Până atunci doar le putem discuta, acum trebuie să ne focusăm toți care suntem aproape de Poli pentru a îndeplini acest obiectiv, salvarea de retrogradare. Da, a fost o problemă pe care nu am prevăzut-o la antrenamentul de vineri, pentru că am repetat acele faze fixe de multe ori. Calugher mi-a executat toate cornurile și loviturile libere foarte bine. Pregătisem și planul B cu Olteanu, în caz că Vadim nu executa bine. L-am schimbat cu Olteanu, din păcate nici Olteanu n-a reușit să execute așa cum mi-aș dori. În repriza a doua l-am folosit și pe Antonio Manolache. Principala problemă a fost că mi-a lipsit Rogoveanu, cel care este desemnat să execute loviturile libere și cornerele. Neavândul la acest meci, fiind accidentat, a trebuit să improvizăm. Vom exersa în continuare și sper ca jucătorii care vor fi desemnați să execute, să fie mai concentrați, pentru că acolo mingea este statică, este oprită doar decizia jucătorilor și cum lovește mingea. Am uitat așa și ieri la Petrolul cu Metalul Globus, la fel și cei de la Petrolul și de la Metalul Globus au executat câteva corne și lovituri libere în primul adversar. Da, sunt mulți jucători noi în lot, relațiile de joc suferă. Din păcate nici terenul nu ne ajută. Oamenii de aici de la Electrica fac eforturi pentru a ne pune la dispoziție o suprafață de joc cât mai accesibilă. Sunt porțiuni unde mingea sare foarte mult și este foarte greu să dezvoltăm un joc care să ne permite să ducem adversarul înspre care o de 16 metri. Dar vom face tot timpul antrenamente de posesie, antrenamente tactice în care jucătorii să cunoască mai bine, să lege relații de joc și să fiți convinși că la meciurile cu echipele care și joacă fotbal, pentru că vom întâlni asemenea echipe, inclusiv sâmbătă o să jucăm pe un teren sintetic, echipa se va exprima altfel. Da, Dănuț Viria a venit astăzi în fața echipei și a cerut scuze și staffului tehnic și jucătorilor pentru reacția pe care a avut-o la acea lovitură liberă.
I-am acceptat scuzele și am dorit să ajungă antrenor și să-și aduc aminte de meciul cu Luceafărul Oradea, la ce a făcut jucătorul Dănuț Bilia la un moment dat. Da, este o mare dezamăgire această negociere. Am făcut împreună cu președintele clubului eforturi supraomenești, din punctul meu de vedere, să-l convingem pe Haruț să pună fotbalul pe primul plan. N-am reușit. Apoi toate relațiile mele din fotbal s-au îndreptat spre salvarea lui Haruț din punct de vedere fotbalistic. Am reușit la un moment dat să îl conving pe patronul Craiovei să-l împrumute, noi să-l împrumutăm Craiovei gratis până în vară, cu opțiune de cumpărare. Și ne-am lovit incredibil de refuzul lui Haruț de a merge la CSU Craiova, echipa care se bate pentru campionat în Liga 1. Refuzând și argumentând prin faptul că nu ar avea loc la Craiova, că sunt alți jucători pe postul lui, lucru pe care el nu ar trebui să-l spună, pentru că dacă Mangia și Rotaru au decis să-l împrumute pe Haruț de la Poli Timișoara, ei luau deciziile în continuare. Apoi am mai avut o rundă de discuții, din păcate n-am ajuns la niciun consens. Eu eram la un moment dat chiar decis să-l reprimesc în lot în condițiile de salariu și locul în clasament. Din păcate nu a vrut. Au dat niște teste fizice, le-a picat pe toate și acum clubul va decide în privința lui, din ce am înțeles, și ca greutate are 82 de kg la 1,81 m, ceea ce înseamnă vreo 5 kg în plus față de greutatea optimă. După meciul cu Ripensia am făcut o analiză, am văzut de 2-3 ori meciul în reluare. Analiza pe care am făcut-o după meci și după vizionare mi-a dat că noi nu am fost unul dintre jucătorii care au dat satisfacție. A pierdut foarte multe mingi, nu a avut consistență în atac și la meciul cu Luceafărul am preferat să joc cu Bădăuță și Sidorenco vârfuri de atac, cu Calugher în stânga și cei trei under 21 să fie Codrea, Pop și Buzan. La Burnui mai este și o problemă de mentalitate și de inimă, ca să spunem așa. El este în ultimele 6 luni de contract și nu-l mai simt 100% aproape de echipă. Cu orice impresar care ne poate pune la dispoziție jucători buni, jucători cu valoare, în limitele salariare pe care nu le putem permite. Nu există un monopol al impresarilor la Poli Timișoara. Niciun impresar nu a luat și nu va lua un comision de la echipă. Eu mă consult cu toți oamenii din club, dar decizia este a mea pentru că este și asumarea publică a proiectului până în vară Poli Timișoara. Nu există jucători care să vină, să aibă valoare și să nu-l oprim. Au venit jucători foarte târziu și am spus asta de la prima convenție de presă, pentru că noi nu ne putem permite să plătim salarii la nivelul Petrolului, Chindiei, Cluj și echipele din față. Așa că am așteptat până cele trei echipe și-au făcut loturile și jucătorii nemai având unde să ducă, au acceptat condițiile noastre salariale. Și au fost foarte mulți jucători de Liga 1 care ne-au refuzat datorită a ce s-a întâmplat în ultima perioadă, cu insolvența, cu salarii neplătite. Mi-a fost foarte greu să-i conving să ajungă, dar eu cred că lotul actual este peste cel din turul campionatului. Știam că are doar 2 etape de suspendare. În Cipru, în Liga 2, a luat cartonaj roșu în penultima etapă, 3 etape de suspendare. Stând ultima etapă acolo, trebuia ca să fie aici suspendat doar 2 etape. Mi-am asumat-o pentru că nici din punct de vedere fizic Soreul nu era la nivelul pe care eu mi l-aș fi dorit și aveam cele 2 etape
pregătire, pentru că el și acum mai face antrenamente suplimentare pentru a veni din punct de vedere fizic la nivelul celorlalți jucători. Da, Țigârlaș mi-a fost propus de Arcadie Zaporojeanu, din persoanul lui Mircea Lucescu, la fel ca și Sidorenko și încă mulți alți jucători moldoveni. Țigârlaș este un jucător cu peste 280 de metri în Liga 1 din Ucraina, Letonia, Moldova, cu peste 20 de metri la echipa națională. Este un jucător cu experiență. Cu asemenea jucători ne putem salva de la retrogradare. Ne uităm ce s-a întâmplat în tur cu copii talentați, dar fără experiența nici a doua, fără experiența meciurilor tari. S-au făcut 10 puncte în 21 de etape. Asta cu lucru individual eu fac la antrenamente în timpul ciclului săptămânal, dar nu suntem la copii și juniori să iau jucători acum, să-i pun să lovească mingea cu exteriorul, cu interiorul, unde să pună piciorul de sprijin sau cum să deposedeze, să facă o alunecare. Se lucrează individual la finalizare, se lucrează individual atunci când lucrăm unul contra unul și, bineînțeles, pe ansamblu echipei, pe pazile de atac și apărare. Dar lucrul individual se face până în 15-16 ani la copii și juniori. Da, și pe mine m-a deranjat acest lucru, că nu jucăm în alb-violet, că echipamentele nu au venit mai târziu, dar firma cu care s-a făcut, am înțeles un contract, acea firmă nu s-a ținut de promisiuni și uite că am ajuns în situație să jucăm în negru, în alb, portocaliu. Sper că în cel mai scurt timp această situație să se remedieze, să revenim la culorile tradiționale. Da, până să plecăm în Antalya am avut o discuție cu factorii care se ocupă din partea primăriei de nou stadion. După ce am venit în Antalya am adus proiectul de la stadionul de la Ploiești, pe care ne l-am construit acolo. În ultima perioadă am fost foarte ocupat cu echipa și n-am mai ținut legătura. Am vorbit sâmbătă la Pămești cu domnul primar. Mi-a spus că proiectanții lucrează la noul stadion care sperăm să fie cât mai repede construit. Afectivă și este primul suporter, este primul om al Timișoarei, nu? Fiind primarul, este un suporter dedicat și pătimaș. Discutăm cu dânsul destul de des, în limita de timp a dânsului, pentru că este foarte ocupat, așa, decizional, doar la nivel de sfaturi, pentru că nu are nicio funcție, nici măcar executivă sau onorifică. Da, este un ajutor pentru că, simțindu-l pe primar aproape, și noi ne putem face, din punct de vedere managerial, treaba mult mai bine. Fanii întotdeauna au dreptate. Orice ar spune, ei sunt judecătorii noștri, ca să spunem așa, dar să vină cu argumente atunci când reproșează ceva, fără jigniri, fără lucruri mai grave, pentru că eu, personal, vorbesc cu numele meu, n-am venit la 500 și ceva de kilometri distanță ca să împătez numele și cariera și voi face tot ceea ce depinde de mine ca Poli Timișoara să redevină un brand al fotbalului românesc. Îi rog să vină un număr cât mai mare la stadion, pentru că băieții au nevoie de suportul lor și orice doleanța lor de a mă întâlni, de a răspunde la întrebări, va fi tratată cu mare respect de către mine. Da, din ce știu eu, nu sunt întârzieri, pot fi maxim de o săptămână, dar nu datorită faptului că nu sunt banii, pentru că să fac eforturi ca banii să fie la zi, ci datorită faptului că, fiind în insolvență, circuitul este mult mai anevoios, de la administrator special, domnul președinte Iulică, până la administrator judiciar, cu aprobări și un circuit pe care noi trebuie să-l parcurgem.
vreau să spun tuturor celor care simt ceva pentru Poli că nu voi face nimic cât voi sta aici împotriva clubului, că toate eforturile mele vor fi canalizate pentru îndeplinirea obiectivului și să fie convinși că voi lua doar decizii corecte.